Știe că poezia este adevăratul suflet al iubirii și din acest motiv își ia ca aliat sonet pentru a-i cânta iubirea, speranța, durerea, fiind singurul prieten. Cu el îmi beau și plâng, cu el amar, și numai lui îi place cu mică. Sufletul poetului mustește a poeziei pe care o numește iubita lui. Sonetele au muzicalitate interioară profundă și vorbesc despre iubiri pierdute, suferințe trupești și sufletești, copilărie, stele botezate în dor, noaptea care plânge prin luce, timpul psihopat, lătâng, pungaș de buzunare, care se târăște pe coate schilot și ne consumă existența, muza și poetul care umblă haihui prin cosmos, liber ca un jur, sfidând clipa sau momentul, soarta și norocul, și cucerind regate în cuvânt despre cosmos, locul unde evadează sufletul poetului. Eu plec din forma mea de lut și plec hoinar prin univers. Mă întorc la vatra mea de lut, despre primăvară, toamnă sau sfârșitul de iunie. În lirica poetului surprinde emoțiuni precum viață, moarte, soartă, iubire, durere, poezie, trecerea timpului, triada iubire, timp, eternitate, sonetul iubit, de compromisuri, de dublarea omului și poetul, cuvintele poetului Vasile Mandri au rezistat trecerii timpului. Poezia sa, de o frumusețe aparte, rămânând de actualitate. Cartea Sonete este fără îndoială o lectură plăcută, prin limbajul poetic bogat, pentru toți iubitorii de poezie. Mulțumesc!